was stressed out. Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars, unul care o să ducem Shade la 1200 de trofee, așa că înainte să începem v-aș ruga să apăsați pe butonașul de like, să facem cât mai multe like-uri și să vă abonați, fiindcă aia mi-arată mie că voi mă susțineți. Și haideți să trecem la episod. Sunt la 12 trofee distanță pentru Shade 1200. Nu mă așteptam că o să duc vreodată Shade-ul la 1200, dar în fine, dăm direct ready. Haideți să vedem harta. Harta este aceasta, perfect, exact cum știam, cu multă apă pe mijloc. Ok, adversarii par cât de cât ok. Ia, haideți să vedem. O luăm pe aici, luăm aceste două cutii dacă pot. Perfect, perfect. Nu e bine, nu e bine, nu e bine. Hai că vin aici. Nu știu exact în care parte să mă duc. Edgar aici este eliminat direct. Nu mai trebuie să ne gândim foarte mult. Mi-a pus și modul ăsta cu SpongeBob, că pare așa mai trist. Și poate nu mă omoară cineva când vede acest emote. M-am gândit eu așa un pic mai mult la acest emote. Ia să vedem. Avem acolo o Maisie. Bă, cred că trebuie să stau și să se facă zona mai mică. Nu mai scapă de mine. Nu mai scapă de mine. Nu mai scapă. Perfect. Perfect, perfect, perfect. Nu vreau să fac timp cu Angelo, așa că l-am eliminat. Îmi cer scuze, îmi pare rău. Scuze, Angelo. N-am vrut să fac asta. Ia, haideți să vedem aici. Până acum stau destul de bine aici, adică nu e cel mai bine, dar nici cel mai rău. E cineva acolo sus. E Edgar, perfect. E și un Mico și cred că ăștia suntem. Mai era și un Stu, e și Bonnie. Am și uitat că există Bonnie pe joc, sincer. Deci n-am mai văzut o Bonnie de pe solo. Ia, haide să vedem. Mă, nu prea e bine ce se întâmplă aici. Ia, hai că o să fac ceva de genul așa. Nu e bine, nu e bine, nu e bine, nu e bine. O să vină pe mine. Sau? Ok, hai că e bine. Deci stau perfect aici, sincer. Nu mai am nicio emoție. O să încerc să fac ceva de genul ăsta. Aoleo, ce m-am speriat. De la mina lui Bo. Ia, și tot la fel. Nu, bine mă, aia zic. La fel a picat așa în capcană. Și acum e care pe care, nu mai contează. Știam că o să pierd, că până la urmă e Maisie de la apropiere. Și am făcut 1200 de trofei și pe Shade, exact ca și pe Buzz. Că și pe Buzz tot la fel. Când am făcut video, tot la fel la 1200. O să mai dăm un match cu Shade sau să mai dăm, să nu mai dăm. Chiar nu știu ce pot să fac acum. Hai că o să pușez Angelo în continuare. Că și el tot la fel merge pe apă. Nu e la fel de bun ca și Shade, dar tot e acolo să fie. Ia, haideți să vedem. Hopa, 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 hopa. Ăștia par mai buni. Ăștia par mai buni. Hopa, nu e bine, nu e bine deloc. Chiar nu e bine, mă refer, adică la propriu nu e bine. Ăsta cred că e match pierdut. Deci vă zic sincer, ăsta cred că e match pierdut. Da, ăsta e match pierdut. N-am mai apucat să iau nicio cutie. Poate iau pe asta cu limită. La limită. Ok, haideți să vedem. Încă putem face ceva. Să vedem, să vedem. Trebuie să o eliminăm pe Bibi. Poate și pe Edgar, dacă stau să mă gândesc. Că nici Edgarul nu prea îmi place.
n-am apucat să dau hitul bine. Ia, haideți să vedem unde e. Cred că a fost eliminată de Bull. O să fim prieteni eu cu Angelul ăsta. Nu o să fac teaming. Deci nu mă învârt. Dacă nu-l atac nu înseamnă că fac teaming. Înseamnă că poate nu vreau să-l omor. Să-l elimin. Ia, haideți să vedem aici. Da, Bibi asta nu mai scapă. Deci vă zic eu, Bibi asta nu mai scapă. Direct numai pe ea dau în continuu. Că mi-a luat cutiile de pe mijloc. E și o Shelly acolo perfect. Mergem și pe Shelly asta. Adevărul e că dau și eu toate hiturile perfect. Le dau. Vine kitul sau? Ok. Destul de tensionat meciul aici. O să vă zic sincer. Destul de tensionat. Ok. Nu știu pe cine să mai dau. Aia e problema. Pe Bibi. Hai că dau pe Bibi. V-am zis că nu scapă de mine Bibi aia. Deci cu orice preț. Ok, haideți să vedem. Dăm în continuare. Sau hai că dăm și pe Otis. Sau hai că dăm pe Bull. Bă, dar un hit nu nimeresc și eu. Un hit. Nu. E bine. Nu. Așa, e perfect. E perfect. Nu, bă, de ce? Bă, da, de ce? De ce? Fix eu. De ce fix eu? Hai că e bine că am luat locul... Locul 5 am luat. E bine. Am crezut că am luat locul 6 pentru o secundă. Cred că o să mă joc tot Angelo. Chiar dacă mă risc un pic. N-am să vă mint, mă risc un pic. Bă, dar adevărul e că nu mai știam pe cine să dau. Că toată lumea era în colț. Dădeau la distanță și eu eram pe mijloc. Ok, meciul ăsta se prezintă mai bine. Că deja văd brawler care sunt nu chiar foarte buni. Adică pot să le mai fac ceva. Cum ar fi lui Mortis. Ok, pe mijloc nu mai e bine. Bă, sincer chiar nu e bine deloc. Mi-a luat deja cutiile. Ia, cine e aici? E Lily, perfect, dam un hit. Bă, dar fiecare îl ratez. Fiecare hit îl ratez. Cum e posibil? Mi-e frică un pic de Shade, n-am să vă mint. Am puține emoții. Că dacă îmi dă 2 hituri m-a eliminat. Ia, cine e aici? Nu e nimeni. Nu știu exact unde să mă duc. Cred că o să stau tot în zona asta. Adică dacă mă duc foarte în sus ar putea să vină Lily. În jos nu știu ce este. Și în dreapta e Angelo. E Shade-ul care mă elimină. Cred. Încă un Angelo, perfect. Bun. Aia zic că am făcut echipă bună cu Angelo. Perfect. Și acum vine partea aia grea, în care fiecare e pentru el. Ok, fiecare e pentru el. Tot la fel, dacă nu-l atac pe Angelo, nu înseamnă că sunt în echipă cu el sau că fac teaming, da? Pur și simplu nu vreau să-l omor. Să-l elimin. Opa, ce aici nu e prea bine. Deci vă zic sincer. Hai că vin aici, perfect. Așa, bine. Ok. Mortisul ăla cam merită eliminat. Vă zic sincer. Deci Mortisul ăla merită eliminat. Așa, perfect. Și am rămas încă 5. Și acum mergem pe Lu. Ultima variantă, mergem pe Lu. Bun, perfect. Și cred că acum voi fi eu ăla eliminat. Dacă nu mă înșel, da. Voi fi eu ăla eliminat. Bă, până la urmă am luat locul 3. E bun. 1147 de trofee pe Angelo. Nu e rău. Bă, și uitați câte trofee am. 93.333 de trofee. Wow, ce interesant. 9333.
sunt și destul de aproape către meteoritic. Adică mai am nevoie de încă 5.000 de credite. Hai că aproape dacă e ceva, 5.000 de credite le fac eu în 2 luni de zile. La cum se prezintă Brawl Pass-ul. Hai că mai iau câteva credite de aici. Perfect, mai luăm și astea și astea. Și mai am nevoie de... Ia să vedem. Cam de încă 4.500 și... Eu zic că e bine. Cam atâta a fost acest episod. Și noi ne revedem pe următorul episod. Șpa, șpa!